Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. În sfârșit suntem din nou împreună și mulțumesc lui Muzi Valentin pentru urările de sănătate. Sunt aici, m-am întors și trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru mesajele de încurajare și pentru înțelegerea de care dați dovadă de fiecare dată când întârzi câteva zile, poate chiar și mai mult, dar știți cum e, când se poate, se poate, când nu se poate, nu se poate. Și eu mă bucur tare mult că să am niște abonați sufletiști care înțeleg situația și așteaptă cu răbdare până când reușesc să mă pun și eu în formă și să fiu aici alături de voi. Așa că, dragilor, astăzi voi face lectura generală pentru Zodia Gemeni, perioada cuprinsă între 10 și 16 noiembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, o spun de fiecare dată, este totuși o lectură generală. Luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Gemeni. Și haideți, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră în această săptămână. Ia să vedem. O energie, aș spune, destul de dură, dar obiectivă. Cereți, sau nu neapărat cereți, cred că mai degrabă impuneți respect. Pentru că e un rege de aer care vă poate foarte bine reprezenta pe voi, pentru că reprezintă zodiile de aer, da, Gemeni la fel ca și voi, și care ne vorbește de un intelect puternic, de emoții bine controlate, de foarte multă seriozitate și de faptul că sunteți foarte fermi, da? Foarte fermi, foarte hotărâți să vă impuneți punctul de vedere și să faceți în așa fel încât lucrurile să fie cât mai bine făcute. Da, și să vă impuneți punctul de vedere într-o manieră cât mai dură, cât mai serioasă. Haideți să vedem. Mergem mai departe. Ce vine pentru, dragii mei, din Gemeni în perioada 10-16 noiembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Haideți să vedem. Bun. Dragii mei dragi, pe parte profesională, și dacă ați avut vreun concediu medical ceva, sau pur și simplu vă simțiți destul de epuizați la locul de muncă, sunt foarte multe probabil de făcut, indiferent că sunteți angajați sau poate lucrați pe cont propriu, dar este o stare de oboseală, aș spune, în care simțiți practic nevoia de o mică vacanță sau cel puțin un pic de odihnă. De asemenea, putem vorbi de situația în care ar fi bine în unele situații legate de cariera voastră, de muncă, să nu forțați lucrurile, să le luați așa, pas cu pas. Avem aici o energie de foc. Poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent într-o energie de asta de foc, berbec, leu, săgetător, doar că pe partea asta a muncii cumva sunteți, ori aveți pe cineva în care aveți încredere și care vă poate ajuta cu ceva legat de muncă sau cu vreun asociat posibil cu care voi conlucrați, faceți afaceri, pentru că în această săptămână această energie, și dacă nu este o energie și vă reprezintă pe voi, voi sunteți foarte isteți
în a obține lucruri în această săptămână. Și asta vă va ajuta să începeți să dezvoltați un anumit proiect, o anumită activitate pe care poate nici măcar n-ai făcut-o, să puneți pe picioare un proiect nou sau să puneți pe picioare o nouă strategie care să vă ajute foarte mult în cariera voastră profesională. Mergem mai departe. Pe partea banilor. Pe partea banilor, dragilor dragi, ce avem noi aici? Știți cum e? E o mână care dă și una care ia. Am aici două energii. Nu știu dacă rezonează cu voi și dacă pot avea legătură cu banii sau cu situația voastră financiară, dar am energii de foc, berbec, leu, săgetător, și o energie de pământ, taur, în mod special, care ne vorbește un pic de cheltuieli, ca să zic așa, pe la începutul lui acestei săptămâni. Nu știu, vreți voi să vă luați ceva, nu știu, dacă de îmbrăcat, dar nu știu, e ceva pentru voi, care vă face pe voi să vă simțiți bine, care aduce un plus aspectului vostru exterior. Este ceva care e ca o dorință, care în sfârșit spui, dom'le, în sfârșit pot să fac și eu ceva sau să fac acest lucru pentru mine, fără a fi egoist. Mare atenție! De ce? Simțiți nevoia să atrageți, să fiți mai magnetici, să schimbați oarecum ceva la voi. Da? De asemenea, nu vă culcați pe toate ofertele care vin. În dorința voastră de a schimba ceva radical la voi, totuși aveți grijă. Și nu, mai bine analizați mai multe, duceți-vă în mai multe locuri, obțineți informații, da? Ca să știți pe ce dați banii. Dar oricum sunteți mult mai, vreți să fiți în centru atenției, vreți să străluciți. În săptămâna asta aveți așa dorința asta de a cumva de ieși în evidență, dar prin aspectul vostru cumva exterior. Haideți să mergem mai departe și să vedem pentru viața sentimentală, cei care sunteți deja într-o pereche. Dragii mei dragi, hei, încă o dată apare acest rege de spade. În această săptămână, cei care sunteți într-o relație, aș spune că există comunicare și încă o comunicare în care parcă fiecare vrea să-l domine pe celălalt. De ce? Ori că voi sunteți mai autoritari, mai duri, mai fermi, ori perechea voastră, ori amândoi. Și încercați așa, uite, vezi, ăsta e punctul meu de vedere, dar știți cum e, că în relație se cere un pic de moderație, dar poți să o faci în exterior cu alții, dar în incinta relației, în momentul în care unul încearcă să-l domine mai mult pe celălalt, și lucrul ăsta se vede și cu șaptele ăsta de bâte, că într-un fel sau altul poate că e și cineva care vă influențează. Poate că e și cineva de la distanță chiar care ar putea influența cumva această atitudine de impune-te, domne, arată-i, domne, tu cine ești. Mare atenție, că e la voi, că e la persoana cealaltă, dar există cineva care cumva vine cu tot felul de-astea subtile așa. Așa, per general, voi începeți bine săptămâna cu această nouă de cupe și zic că adică sentimentele sunt bune, comunicarea este bună, aveți planuri în comun, doar că apare mai e câte un isteț, o isteață care spune ce, bă, arată-i tu cine ești. Și uite așa, ți-a băgat bățul prin gard.
Dar există pasiune, există ce trebuie. Acum, pentru cei care sunteți singuri, dragii mei dragi, voi sunteți într-o perioadă, vai, se repetă doiul. Deci voi săptămâna asta, sí o sí, indiferent cum, ceva se va întâmpla și de într-o manieră foarte rapidă, nici nu vă așteptați. Deci că v-a lovit expresul. Un doi de bâtă, te hotărăști încă de la începutul săptămânii, băi, nu mai stau în cușca mea aici, ia să ies eu un pic din peșteră, cum îmi place mie să zic, când ieșim din starea aia de stagnare în care parcă nu se întâmplă nimic de multă vreme. Ne e bine, dacă avem de toate, dar parcă ceva lipsește și parcă nimic nu vine la noi. Precum prințesa din povești care așteaptă să-i vină prințul pe cal alb și ce să vezi, între timp calul nu mai e, s-a transformat în mulți cai într-un Ferrari și dacă stai să aștepți Ferrari, aștepți mult și bine. Deci, dragilor, voi vă hotărâți și spuneți, domne, gata, vreau să-mi dau o șansă și poate vreți să dați o șansă și altcuiva care este foarte aproape de voi și care, într-un fel sau altul, e posibil chiar să vă completeze, e posibil să fie chiar ceea ce trebuie, ce vă trebuie vouă sau ce simțiți voi că aveți nevoie. Amândoi de cupe, o întâlnire, un randevu în această săptămână în care se va vedea foarte multă senzualitate, emoții, pasiune. Optul de bâte, să știți că se vor desfășura lucrurile într-o manieră aproape de viteza luminii, foarte repede, într-o singură săptămână. Optul ăsta de bâte îmi vorbește de o dragoste fulgerătoare, depinde de voi dacă va dura sau nu, dar se lasă și cu contacte intime, se lasă cu mai multe, dar depinde foarte mult de voi dacă este de durată sau e decât ceva trecător. Haideți să vedem și un mesaj important pentru dragii mei din Gemeni pentru săptămâna 10-16. Ia să vedem. Ei, dragilor, avem numărul 12 sau numărul 3, care poate să vă spună ceva important. Ca idee, numărul 3 ne vorbește tare mult de sociabilitate, de optimism, de spontaneitate și posibil de o situație care să implice un pic mai multe persoane. Respectivul mesaj ne vorbește de așteptări. Și ne spune, nu căuta aprobarea nimănui. În sensul că, nu știu dacă la voi, în momentul în care îți creezi anumite așteptări de la o persoană sau de la o situație, în funcție de ce așteptări, cât de mari sunt aceste așteptări, pe atât de mari vor fi și deziluziile dacă lucrul respectiv nu iese. În această situație se pare că unii dintre voi parcă nu aveți curaj să faceți un pas dacă nu există o aprobare a cuiva. Asta înseamnă o lipsă de încredere în voi. Îndemnul care este al acestei cărți? Acela de, cum să spun eu, să-ți dai seama că în momentul în care vrei să faci un pas, în momentul în care vrei să-ți rezolvi ceva din viața ta, o anumită ramură, indiferent care este aria vieții care vă interesează pe voi, în primul și în primul rând trebuie să vă dați seama că depinde de voi, că trebuie să vă asumați, că trebuie să fiți responsabili, dar cu atât mai puțin nu trebuie neapărat să depindeți de aprobarea altcuiva. Asta înseamnă să fii asumat și asta înseamnă să fii responsabil pentru ce vrei să faci. Și indiferent că ți iese, că nu ți iese, cel puțin ai certitudinea, dom'le, eu am încercat, asta este. Și dacă nu mi-a ieșit, cel puțin o pot nota acolo în carnețelul vieții mele ca o experiență de viață. Dar cumva ideea e de a nu mai sta neapărat să depinzi de ce îți spune celălalt. Cumva, practic, tu lași pe altcineva să ia decizii
în locul tău. Cam așa ar veni. Și asta ți se spune, că nu e nevoie să cauți aprobarea nimănui. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru răbdare și înțelegere. Mulțumesc tuturor pentru prezență. Și, desigur, mulțumesc iar tuturor celor care sunteți aici alături de mine prin intermediul like-urilor, distribuirilor, comentariilor voastre frumoase. Vă mulțumesc din suflet. În continuare am nevoie de acest sprijin. Invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, dacă simțiți că o să vreți să mai urmăriți acest gen de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă nimic. Și în felul ăsta ne putem revedea mult mai ușor atunci când eu fac publicații noi. Puteți să activați și clopoțelul, este cel care vă va trimite o notificare atunci când eu fac publicații noi. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. O săptămână minunată, o săptămână plină de lumină și căldură în suflete și în gânduri, de multă energie pozitivă, iar până data viitoare, când v-am pregătit niște surprize, o să vedeți atunci, când ne vom revedea, eu vă doresc tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.